Nimic. Cum nimic? Te uiți la mine parcă aș fi o felie de tort. Păi, mă bucur că vei fi noua mea mamă. Doi, ce te iubesc pe tine când acel. Mă pupot. Scuză-mă. Dar ești așa de dulce, vine să te mănânc. Deci chiar vei fi mama mea? Ștefan, mama ta va fi întotdeauna Carolina, da? Nu poate să o înlocuiască nimeni. Dar uite, ca să nu te superi, eu aș putea să fiu mama ta de suflet. Ok. Da? Și dacă vei fi noua mea mamă de suflet, nu mă vei părăsi niciodată, nu? Nu, niciodată, jur. Da? Acum, hai, treci la somn, că mâine dimineață nu te trezești nici cu tunul. Hai. Așa. Am un secret. Un secret. Elize, nu-i convine deloc că tu și tata vă căsătoriți. Eliza? De ce? De ce spui asta? Ce s-a întâmplat? Tată, n-am mai văzut-o niciodată așa. Țipa ca o nebună prin casă, spunea că e scârbă de toți. Nu se putea controla. Anastasia, Eliza este sub tratament și de-aia reacționează așa, știi? Tată, asta e scuză ei pentru orice. Dar știi ce cred eu? Dar să nu râzi dacă spun. Nu râd, spune. Mătușa Eliza te iubește. Anastasia, Tată, vorbesc serios. Și e îndrăgostit de tine de foarte mult timp. Când a murit mama, a crezut că îi poate lua locul. nu, Eliza a trecut printr-o perioadă, mă rog, i s-au întâmplat foarte multe și de-aia a reacționat așa. Tată, gândește-te și tu puțin. Nu am la ce să mă gândesc. N-are niciun sens ce spui. Ba, are sens. Anastasia, nu vreau să mai vorbim despre asta. Tată, tu nu vrei să vezi adevărul. De ce crezi că mătușa urăște atât de mult pe Sălbatică? Pe Narcisa. O vede ca o rivală. Narcisa e rivala ei, înțelegi? Lina. M-ai dezamăgit, surioară. Mi-ai dorit moartea, Eliza. Ai vrut să rămâi tu cu tot ce era al meu, casă, copii, Tudor. Te-ai bucurat când am dispărut. Ai zis că gata, nu mai ai nicio piedică. Dar ai uitat să o iei în calcul pe Sălbatică asta în curte. Eu n-am încercat niciodată. Taci! Țăranca asta a reușit să te întreacă. Vorbește mai încet. Poate să te audă cineva. De ce, Eliza? Toată lumea trebuie să știe că ești ora tată. Că tot ce ți-ai propus în viață a dat greș. Nu e adevărat, n-am dat greș. Lupta cu Sălbatica de-abia acum începe. E prea târziu, Eliza. Copiii mei sunt deja de partea ei. Nu. Mi-ai jurat că o să te ocupi tu de tot. Și? Ce ai făcut, Eliza? Cum ți-ai respectat tu jurământul? Am totul sub control. Nu mai minți. N-ai putut să ai grijă ca Anastasia să nu rămână gravidă. Și nici măcar acum, în ceasul al 12-lea, nu ești în stare să o convingi să avorteze plodul ăla. Fata mea își va distruge viața. Iar asta e numai din cauza ta. Dar eu am încercat. Taci! Nu ești bună de nimic. De nimic. Tata avea dreptate. Întotdeauna ai fost o nulitate. Un mare zero. Nu e adevărat. O să-ți dai seama de ce sunt în stare. O să vezi. Domnișoara Eliza, nu vă simțiți bine? Aveți nevoie de ceva? Mă simt bine, n-am nevoie de nimic. Ce vrei? Credeam că... De ce mă întreb tot timpul dacă mă simt bine? Parcă vorbeați cu cineva. Miara, tu ești tâmpită? Cu cine să vorbesc? Nu vezi că suntem doar noi două în bucătărie?